Jens Stoltenberg, secretarul general al NATO, face declarații la începutul acestui summit istoric. Îl ascultăm. Aducând la oaltă aliații NATO împreună cu națiunile partenere și alte state din întreaga lume. Vă mulțumesc tuturor pentru că vă aflați astăzi aici. De la nord până în regiunea Sahel, schimbările climatice reprezintă o criză care se multiplică. Vremea extremă devastează întregi comunități și creează tensiuni și conflicte. Schimbarea climatică contează pentru securitatea noastră, de aceea contează și pentru NATO. De aceea NATO este o alianță hotărâtă să stabilească niște standarde în ceea ce privește a adresa implicațiile de securitate pe care le reprezintă schimbările climatice. Aici, la Madrid, liderii vor susține un nou concept strategic, conceptul strategic de la Madrid. Acesta va stabili că schimbările climatice reprezintă o provocare definitorie a timpurilor noastre. Pentru NATO, acest lucru înseamnă trei lucruri. Sporirea înțelegerii noastre, adaptarea alianței noastre și reducerea vechilor emisii. În primul rând, creșterea gradului nostru de înțelegere a acestui fenomen. Astăzi prezint prima noastră evaluare a modului în care schimbările climatice afectează securitatea noastră. Bunurile noastre militare, instalații și activități, precum și reziliența și pregătirea civilă. Schimbările climatice afectează în mod profund mediul în care oamenii acționează, de la temperaturile extreme în zonele în care ne antrenăm până la gheața care se topește în Arctica și de la creșterea nivelului mărilor până la furtunile care ne amenință bazele navale până la uraganele care ne afectează. Lista este foarte lungă, există foarte multe moduri în care schimbările climatice ne afectează securitatea. În cel de-al doilea punct, trebuie să ne adaptăm oferind forțelor noastre armate echipamentul de care au nevoie pentru a opera în condiții de căldură extremă și temperaturi foarte scăzute, antrenându-le pentru a asista, a oferi asistență în zonele afectate de dezastre și pentru a ne pregăti să facem față catastrofelor provocate de creșterea nivelului mărilor, adresând toate implicațiile economice și militare din zonele nordice. Am identificat pașii inițial pentru adaptarea noastră. Acum luăm în considerare schimbările climatice în timp ce ne planificăm operațiunile și misiunile pe care le desfășurăm.